Bună ziua, bine ați venit! Bine v-am găsit! La un eveniment special? Bineînțeles! Cum se cheamă? Pasiunea mea! Haideți! Bine ați venit! Întrebare. Bicicleta e mijloc de transport sau pasiune sau plimbare? Pasiunea mai veche. Pasiune mai veche? Da. Micuța din spate, cum se numește? Anastasia. Anastasia, cum o cheamă pe jucăria ta? Este vrea să un pic arăți. mai timidă. Îi zice bebe. Îi zice bebe? Am înțeles. Tu ai vreo jucărie cu care te culci seara? Da. Ok. Bicicleta, unde mergi cu ea de obicei? Păi plecăm de acasă, nu mergem cu mașina. Am înțeles. Care e cea mai iubită jucăria ta? Jucăria care îți place ție cel mai mult? Am primit-o sâmbătă. Pe cine? De Pe fapt, bicicletă? a primit-o Anastasia și e un ger imens. Un ce? Un ger imens. Un Jerry imens, da? Dar bicicleta pe unde e? E și ea printre jucăriile care îți plac? Nu. Bicicleta nu prea-ți place, nu? Nu e jucărie? Nu e jucărie. A, mergi cu ea, de fapt, e un Da. fel de vehicul de transport, nu? Da. Ok. Cum te cheamă? Sofia. Și mai cum? Maria Vasilescu. Te pup și o seară bună vă urez. Haideți!